1, 2, 3. Hai, milionii mei, sclavii mei, cântați! Du-te în noapte! Ia uite, este a patrulea! Este a patrulea! Бля, Ce-o Zahar? e pula ți. What the fuck, și cartea asta? Băi, Mihai, tu ești chetul, tu ești chetul. What the fuck? Fuck, man. Băi, parcă la farmacie. Стефан, блядь, тут нахуй, щит факел. Почему я столько классно? Ха, есть русский волк? Дашь раскин ждать Марию. Да, есть. Ой, бля. I'm okay, парни! Бро, Сауди. Я казаховский волкер, блядь. Да, где чел съел. Бля, каковские волкеры? Хай сейчас. What the fuck? Стой, ее верите, пацан, ее Петру верите. Давай, брат, давай! Да ну, Бля. Amăzit pidul ăsta care... Короче, eu nu știu cine dar... Schivalcă sau să... Călcat pe mine, după asta am auzit în pidaras acolo. Воу, щит. Eu plec. Eu știu Bă, băi, schivalker, nu. Pe el te atacă că ești singur, ești. Эй, Ca убили пула и... Да ну-ка, ерау твой. Да Ой, бля. Ой, бля. Nu te apropiai de asta. Stinga ca să mori. Noi par celălalt tam. Par celălalt, ne-am luat numai. Băi, s-a auzit. А, бля, да нам перемена. Din partea cealaltă, Știi. Băi, Бля, блядь, Кадуринский иди, атлетик, блядь. пчёл. По идее. О, заебись. Я вообще лам. Нахуя Юнка mai cântă și nu știu. Băi, dar nie asta, poate să-mi dai peste bală dacă smiam prea asta, prea mult. Dați-i Пацан, sincă-i. пацан, vă rog frumos, dați-mi câte un leu 2 acolo, eu cânt aici, vă rog. Am găsit un Un jurnal. jurnal. Ой, бля. Ребята, suntem singuri. Haideți să supraviețuim. Locked. Ой, бля. Și locked tot, еще tot e locked. Ебать. Короче, fire exit e de apulă. Haideți în altă parte. Da, хуёво. Sinista. Mihai, Ian, Da. băi, la fire exit toate ușile sunt încuiate, băi, 3 uși încuiate pe unde tu poți să intri. Tu nicăieri nu poți să Înăuntru? duci. Da, trebuie să ai o cheie măcar. Ia ne intră, băi. Băi, ia că, locked și peste tot așa e, băi. Și sus tot. Hai la main entrance. Așa e nice. Cine acolo sus? Oi, bля. A, băi, el cam Cam stranit. Partea asta. El se uită Hai, la hai. noi. Ce? El se uită la... El stă pe loc, se uită la noi. Eu cred că este Skinwalker. Băi, el merge ca un NPC. Da, e Băi, el e Skinwalker. Băi, dar stai leacă la fire Nu-i exit costum încuiată. meu, nu-i costum. Stai, da, spune. Wait, what? E Skinwalker. Este Skinwalker? Da, e Skinwalker. Hai înăuntru, hai Hai să înăuntru. luăm itemele astea, hai să luăm itemele astea. Dar cum pidărul ăsta a murit, doamne, stai leacă? Ой, bă! Nu, este Sebis. Пидораса! Ёбаный в рот! Băi, dar Ёбаный tine в și că e рот! fix ca Skinwalker. Acolo înăuntru. Ой, ё! Și m-a speriat! Băi, da. Ребята, suntem iară singuri. Supraviețuim. Aaaa, nu! Cine cu passenger? Băi, deși primul și trebuie să audă e hi-hi-ha-ha, blядь. Не duci. Așteptați. Trebuie scoate. Da, uite. Парни, я его просто înțeleg. Asta să cauți minor, tipa.
Где Уолкер, А, сука? Единиц, единиц. Кинь парня своих! Единица! Дай парняшки! Матовый инжок. Остаинжок, чем мы кончили ему вот это. Ой, бля. Жирный! Ой, Нику! Ой, Нику, ой! Ёбаный в рот! Ой, Нику! Чигрей, иди нахуй. Ще ті свої типі подай! Пеш бурдукоси доріни. What the fuck? Бля! Щас, давай, щас. Ще не ломик хат! Ну, оседла спайдер! Оседла спайдер, парк! Да, щиня щось. What the fuck, ще оста... Не смотрю. А, после того, What the fuck? What the fuck? Саудя. Щас. Да удел чищ, Ой, парки он по не, блядь. Опись. Ой, бля! Шмас пареты! Шмас пареты! Всё? Сауди жалел. Вы все бедня такие жалевые. Мэтай же. Минекрафт. Ой, бля. What the fuck? What? Щебаулот, лантернаш, никого таламоды имел, но... Вы что темповый? What the fuck? All reactor core safeguards are now non-functional. Нихуя себе. For reactor core meltdown. Все, я сынгур. Бля. Чи доріни моріт? Ой, да чё пуста стоит? What the fuck? Ой, сараку. Ой, бля! Вытла себе! Карі, я вот Кик. Чецей. Ставь, да? Не то танки каты. Ой, скинь, слушай! Ой, это шапо с комикой. Ще розіброска виставляє. Что мне? А мы компаньон. За компаньон. Ага. Ой, заебал кумтерезой, блядь. сука. Бля, ой, бля, щас. Да, если... Вот. Сейчас и GTA 6 вообще. GTA Online казино. слушай. Толяк, эй! Киста мать! Я упор мыться. What the fuck? What? Ой, мыться оставим классный них, короче. Вейк и мы целый. Вейп 3 нос, здоруешь там мотанивай, нос в вене вообще. Это ответ. Есть кост. Ой, да ще кола, я тьма есть чего такого. Нормально. Йоти, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Яй, машина! А ты машина где-то. What the fuck? Ну, рук Денис. Пока, Денис. Запускай машину. А поступи жек ты. Денис, це не позапи, не потом. старт. Ще на старт. Соляка ищ, та ще кола лосус. Я соляк. Конечно, он тебе флешлайт. Ну, анел. Ола, Иди нахуй. ола, Пошми, ой. Я ола! Пошми. Бля! Я бежос. Я у тебя я. Гата, ну. Ой, скинвалкер. Ой, ты. Честно. И себе вы, ёбаный в рот. Есть. Бля, еще телепорт, отец. Еще телепорт. Еще телепорт. What? Да у ней мапа. И база. Эй, Мапа. У нее мапа. Сусака.
Хуюки, блядь, я май заеби попору. А лежал автомат. Амалес, экспериментейшн. Ой, бля. Пидор лишний. Ну это старты, доя в кассу. На, кошмалюку. Щель запишитый. Ты паши, блин, ласова паши. Ласова, да. Окей, все. Ищи болу, сухер, б, ищи болу, туха. Я на лодка с платежечку досовый. Все, нол мой вес. Посмотри, куда. Опа. Посмотри, куда. А, да плюшки. Все, нол мой вес. Тут ты диши. Нол везы. Вес? Ой, да chiar unde? Dar unde e l-ai pus? Oi, da chiar e? Nu, eu l-am aruncat aici. Unde e mâna? Stai leacă. Nici pișe nu pot să-l iei. Ia-l. Dar găsești? Все. S-o pui El în șapă, gata. e ca din corabie prosta după pereții. Я брат? What the fuck? Băi, ребята, veniți aici. Ну, What the тут fuck? не печь. То се море dacă Ага, hai treșe, hai duce acolo. Tu pe acolo, vine pe... Bă, n-aveți să ieșim cu ani să pe acolo, Dorin, n-ai să ieșim cu ani. A murit ai? Da, am murit. Băi, trebuie să skills aici, 3 acții trebuie. Ah, băi, eu am băta. Eu am băta, yes. Coborâți jos Păi ajutorul nu vă nihuia. Cine în spate? Bля, скивалкер! Și eu, a, și... Stai, Ai, Sebi. Băi, Sebi, băi. Plăpelit și ești o nahă. Блядь, Dorin. Eu. Dorin. Da. Eu am o întrebare, de ce e pizdănit tu, dar mă omorât pe mine? Dar și tu e pizdănit, dar mă omorât pe mine, eu am o întrebare. Cred că tu ești nigger, eu sal, băi. Gata de mă zaibesc eu. La noi ca... Fire exit. A. Niu, și luată-i cu tine. Și... Мытья să-l deschid. Hai afară să-l deschidem. Чё? Нихуя. Сай, chiar nici nu ne căcat. Ёбаный в рот. L-am băut. Заебись. What the fuck? What? A, dă să-l bat. Ia-l vezi? Dă să-l bat. Nu, ia uite, uite-l jos, să-l vezi? A, eu l-am mușit pe acela. Taras. Ui, scuze. 1, 2, 3, 4, 5. Unde e restul? Ui, scuze. Cine živ și ne mor, dar ne važno. Mihai, mor. Просто вообще так. Noroc, brat! Ой, бля. Uite la dâns. Особняк. Да все мапа новая. Если мапа новая, смотри. Да, Бля, ну то сюда, ты. Стец. Я от кассы. За крышу, голубейка, бля. Пиздишь мы. Ой, шмаспареты. Ой, бля. Хуе, блядь! Ой, тланик. И тульские волки шмост. Тульские волки. Ой, бля, не тротен касс. Ой, с какой зерном за шессы? Зерно за... What the fuck e asta? Nu știu. Și eu... Băi, și... Ok. Uite, filmează asta. Păi, eu nu pot să mă uit la Nick normal. Te filmează? Eu filmez ei? Ce faci? No way. No way. No way, типа. Бля, что вы, бой, Nu знаю, Михай. aș Freddy Fazbear. What the fuck? Dacă pe asta filmează? Da, băi! A murit. Te și murit. Ah, nu,
știu, bля. Dar noi suntem 4 sau 5 stele. Sebi s-a dus. Sebi s-a dus. Sebi s-a dus. S-a dus și noi... What the fuck? Unul i-a făcat. Bă! Eu știu că este Voi, Vanilla, ce el... Nu, el de Saras не футкатес. El de Saras не футкатес. А, и стоял Б, на ракете. Б, сепасник. Да el... Сепаснику de la grădina botanică, блядь. El... Dorin. Dorin. Я и сел обратно. Dorin. Я вазок щебал позже de... What? Дай, Дорини. Ține, Dorin. Da. Dorin. Ce? Băi, sincer, ne poți doar de spider-ul ăsta. What the fuck? Și, блядь. Ești băstrui. Bă, și de cold asta a fost. What the fuck? Băi, Mihai, ia uite. Да. Да, не știu. Dar este precis, nu știu. Bă, Da, e să cum faci pula Я за я точно вы. Torc, cum faci torc? Dar nu este modest, nu este modest. Bă, nebun, bă. Ți-s gatul, nu bude. Să și-am un cerc și nu știu bani, să trebuie să iasă. Dorin, на Нику есть or nu? Băi, asta e, da să-l întreb. O dus că vine într-o minută. Numărul apelat nu este disponibil pentru moment. Блядь, nu răspunde. Ești ca 4? Nu, stai, Ștefan vine. Stai, Ștefan e cel care e cu Janeta și de? Nu, nu mai este, nu. Care... Asta e altul. Разбежишься, как Dar nu că era Ștefan altul, blin. Nu. Nu, Dorin, sunt vreo 3 Ștefani. Știu. E ca să mai e chesne reacții. Că-s 3 Ștefani. Știi? Stai, trebuie să mă încerc. Stai, cineva trebuie să destea. Și nici câștigi loc. Hai, Hai. vreau să încep. Băi, ce s-aude? Dacă nici am sperți alea că scaună, poate îmi dai cu... Hai, давай. Nu, te rog, mă te întind. Da. Băi, care e reacția ta că sunt 3 Ștefani? 1, 2, 3. Celo вообще паркеотест нахуй. Это ж вы ДШники, а паркуайся, он даже, его родой. Пиздец, блядь. Băi, Денț, ia uite. Цыган. Ce? Eu, короче, Băi, dar eu la voi merg nemot sau merg obișnuite? Băi, parcă ești nou clip. Da, merge не pot. Dorin, filmez? Начальник КРУ. Am două moduri acum. Dorin, nu-ți lasă. Modurile astea voastre. Бля, посмотрели. Щивый. Вот. Какой хороший день! Какой хороший день! Какой хороший день! Ваш маспареты. Какой хороший день! Какой хороший день, чтоб разбомбить всех хохлов! Какой хороший день, нацепился на авто! Просто съедьте на Бахмут! Просто съедьте на Бахмут! Ну да, да, ну. Da, și ești tu. Ой, блин. What the fuck? El o stuhnit ea! El avea ceva metalic în inventație, Да, așa? posibil.
Ебать, нахуй. Хай-хай. Минус 7. Ой, вот! Ебать. Вот. Нифига себе! Acolo e comanda lui Flowerman, nu e. De ce Mihai stă în munte? Aici jos. Ia taci. E clear. Ok, scoate rocket launcher-ul, fii pe fază. Pe unde-i drumul înapoi? Nu, îmi pare că de aici sus, pe aici sus. Că asta îmi pare că e și aia care va și aia parcă și alta acolo. Ok, nu te baga după mine, înapoi. Нихуя себе! Acolo e apa, știi? Și... Схить, слушай. Дискид, камеры, морально. А ну, пишет детский, пиздец, мутка. Да, я лад așa весь. Da, Mihai viu, dar e un monstru lângă dânsul. Ой, bля! Pornește! Bля, a murit! Fugi afară, fugi Bля, afară. e tot a murit! Unde ești părul? What? La unde e Max, e că la unde? E trebuie cheie aici. El trece pe aici. Era ok acolo la scară, n-ai luat? Mă duc să iei eu. Stai, tu acolo ești închis! Și monstru de alerga, Ar să fie un montaj pizdeț când fugea de monstru ăla? Dar el nu m-a mâncat și pe urmă când am ieșit, el fugea spre tine prost în continuu. Ca și de-ala și fugea spre tine. Da, știi, ca și el era lângă tine prost și nu-ți făcea nic. Păi, dar el merge parcă un robot de ăsta, știi, pulesos de... What the fuck is zilele? Și m-a spurit. E că este pe mă fugărea. S-a scos damage? Nu, nu a scos. Dar el вообще ceva face? El nu face nimic. El походу просто доляга de norocul. Sorry. Mă uit, dar nu mă văd! Pe capul meu sărișe! Help me! Parni! Bloc! Help! Te rog! Eu mor! Te rog! Băi, sunt unde? Băi! Băi, dar asta e mapă din SCP-uri. Parni! Lol, băi! Привет! Ok. Asta e. Wow, what the fuck, ăsta e alt Băi, eu când folosesc nu trebuie mult nică, cică. Lol. Vezi, nu-i Ia? Asta e lift ceva. Stai, dar... Băi, dar chiar... E lat. Știu. Wow, și asta! Liftul de la Elat, nahui. O, nu, să-i bag shot-ul! Dar noi n-avem lopată! Băi, și avem zababki. Да și не este вообще. Stai, noi trebuie să fim G, și не sunt. Asta tu ești. Gata, parni, eu m-am dus. Bля, uite m-am dus eu. What? Stai, ce za muzone aici? Ia uite la... Lil Nas X în pula mea! Este emote nou! Ia nărat. Eu am cheltuit toți banii pe mine. Lămau! E ca să-i top. E ca să... Eu nu înțeleg de ce după bani scrie una, dar după balanță e alta. Pui titan? E pus titan? Ok, gata. Cu gazul. Dar el nu face nică.
Pentru că, походу, jocul crede că ăsta e interiorul. Băi! El m-a atins numai și... Hai, intră. Intră, nu? Târziu deja. Cum târziu? Ziua de-abia s-a început. What? Eu am găsit un corp. Nu. Bă, eu просто am găsit Rocket Launcher, parni! Să supărat, da, mă. Ce? Să supărat, da, mă. Cred că nu știu. Unde e? Să veți Uite-l înapoi, da. Să ai de câte FPS. 52. Stai. Unde ești? Ok. Mă tem că Dorin a murit. Ce? Eu la asta, uite la asta. Бля, s-a băguit, m-am băguit ei! M-am băguit. Ce za DMCA free? M-am băguit. Cum te-ai băguit? Eu nu știu, eu filmez mă, eu să vă arăt, Da, uite cum merg eu, what the fuck. Bля, dar n-aveam banii Ia uite cum de merg eu. mode-uri legendare. A, da. Aș... Nu. Învățați bă și munci. Băi, bля! Și unde nu știu? Eu am pierdut 14 HP, dar încotro nouă, вообще. Mănâncă. Ia uite, asta-i golpea! Mănâncă. Băi, cocin! L-am pășesc. Aruncă cu vopsea. Care scuipă. Care face șar. Herobrine? Pe mine, ești cu paroleac. Eu nu știu dacă știu să biez. Băi, Herobrine era fix aici înăuntru. What the fuck? Mă omoară Herobrine. Te-a omorât? Ia că te... Ia uite, mă omoară și pe mine! Da-o! Are you ready? Are you ready? Nu, eu nu sunt ready! English or Spanish? Baby, you got something in your nose! Pentru că pe Discord mă auzi. Herobrine! Bля! Stai, eu apăs DMCA free mode. O să încerc? Da, chiar. Așa. Băi, dar tu puteai să verifici ușa, blin, autistul. Bun, în caz ceva te teleportez. Da, n-avem walkie. Walkie-talkie n-avem. Mofi, brate, tu... Bă, dacă și mă uit. Tu ați să vezi că nu mă mai mișc stau, nu? Bă. No, dei, fata cu Rocky, dei. Băi, să bugui jocul, băi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați, eu pui bazari dacă îți faceți. Abonați-vă la Mihai la canalul lui de 0 abonați și la Sebi cu 2 abonați. Hai, la revedere la toți. E ca să a fost outro. Perfect outro.